Mâine plec în junglă la o familie adoptivă sri-lankeză. Hello! Am rămas un pic pe marginea drumului. Mi-a zis că o să stăm la casa lui, unde trebuie să merg cu laptopul și cu cadourile. Am ieșit la plimbare. Deci locul ăsta e fix ce căutam eu. Super remote, super frumos, oameni liniștiți. Dar hai să vezi cum am ajuns în situația asta de fapt. Like and subscribe! Arigato gozaimasu, kamsamida, annyeonghaseyo, sabaidi sau cum vreți să o mai dea calatorado, că nu știu. Azi suntem pe data de 30 decembrie, ora 11 dimineața. Este o zi însorită, se topește zăpada din București, dar pentru mine nu e o zi oarecare. De ceva timp m-am gândit la un nou trip, doar că am tot amânat ziua în care să-mi cumpăr un bilet de avion, în care să mă gândesc unde vreau să plec. Tot ce am în cap e că vreau să-mi iau un bilet doar dus. Deja începusem să mă întreb, chiar vreau să fac asta sau de ce amân, de ce nu mă ocup de treaba asta? Astăzi suntem în 30 decembrie și eu la final de ianuarie aș vrea deja să plec. Timpul e destul de scurt, nu mi-am pregătit absolut nimic, dar astăzi este ziua cea mare, m-am trezit și am zis, bă, gata, azi îmi iau bilet. După 20 de minute deja am ales destinația. A apărut biletul. Și cu asta trebuie să te anunț că Calatorado Sezonul 2 a fost confirmat de Netflix. Dacă credeați că a fost un one-time trip ce s-a întâmplat anul trecut, ei bine, istoria se repetă. Plecăm în ianuarie în Asia, încă o dată. Și ceea ce urmează nu știu, dar la ce s-a întâmplat anul trecut sunt sigur că o să fie o experiență care o să o bată pe asta de ani, din 2025. 2026 o să fie crazy. Am aproape o lună să mă pregătesc. Hai să-i dăm bătaie atunci. Plecăm iar în Asia și după câteva experiențe mai lungi, în Guatemala o lună, în Spania și Portugalia 3 săptămâni, 4 luni în Asia anul trecut, am reușit să-mi fac din ce în ce mai bine ghiozdanul și o să vă arăt ce mi-au cu mine pentru 3 luni de călătorit. Haide, Cori, vin aici lângă mine. Am aici 5 perechi de boxeri, o bluză termică, pe care nu știu dacă o folosesc neapărat, un windbreaker, am 5 tricouri, Real Madrid, bineînțeles, care e tot timpul în bagajul meu, 5 perechi de șosete, vedeți, noi nouțe, da, fără găuri, pantaloni de plajă, încă aveam nisip în ei, ia uite Cori aici, 3 perechi de pantaloni, cam asta e tot, din câte vedeți nu sunt foarte multe chestii, data trecută am plecat cu mult mai multe, le-am purtat pe toate, dar nu mi-a convenit să le și car după mine. Și dacă pe partea de haine m-am descurcat excelent, problema e pe partea de aparatură de filmat, aparatură de muncă și alte chestii, care probabil o să ocupe mai mult decât asta. Cum știi că ești un vlogger wannabe, alea toate erau hainele și astea toate sunt extra. Aici o să blurez banii aia să nu pară că-s bogat, dron, încărcător, chestii de sport să nu încrape coloana, autane. Sper că o să fie mai compacte după ce intru puțin în ele. E gata și bagajul, 3 luni, da? Destul de bine, zic. Foarte estetic. Cu nou ghiozdan. Am avut emoții că nu încap, dar am încăput foarte bine. Mai am, cred că, o groază de loc. Înapoi în Qatar, după super mult timp, după un an de zile. Sunt curios dacă funcționează drăcia asta. Ia să vedem. Flight information. Aha. Colombo. Și atât. Azi la ultimul punct. Sunt aici și am de trecut prin tot aeroportul până aici. O să merg și în pădurea asta să văd care-i treaba cu ea. Un lucru interesant pe care l-am ratat data trecută în aeroport, au copiat ceva din Singapore. Le-a ieșit. Miroase bine, nu se compară cu ce e în Singapore, dar frumos. Frumos. Mai am o oră până începe îmbarcarea spre zborul din Colombo. Toate sunt bune. Sunt curios ce gustare apa asta de cocos până beau mâine una originală. De-abia aștept. Sunt obosit. O să ajung pe la 2 dimineața. O să trebuiască să sper că la hostel e cineva să mă primească la ora aia. Și începe aventura. Fraților, e 1:50 dimineața și mi-am primit viza de Sri Lanka, am ajuns cu bine. Aveam emoții că n-aveam bilet de ieșire, viza era doar pe o lună, era coadă super mare. Efectiv, i-am dat pașaportul, mi l-a luat în cea mai mare scârbă posibilă. S-a uitat la mine, m-a văzut amărât, mi-a pus viza, deci nu s-a uitat pe viza mea.
Mi-a pus ștampila, nu viza, și mi l-a aruncat așa. Eu accept. Na, ce să zic. Am venit să ne luăm ghiozdanul. Așa arată cazarea din Colombo, hostelul. Un duș, un calatorado, locări de colegiul de la din America și celebrele paturi. E o saltea foarte tare, măcar am plasele țânțari. Opa, am aer condiționat. Dau aici, pe 3 nopți, 9.000, aproape 10.000 de Sri Lanka în rupii, care ar însemna undeva la 30 de euro, cred. Deci 10 euro pe noapte. Ajuns, calatorado, transmite din Sri Lanka. S-a făcut ceasul 4:30, 5. Stai să-mi trag și o bască asta, să fiu mai dandy. Merg să văd cum e treaba cu plaja, că aici stau eu și acolo e plaja. Mă gândeam să joc niște volei pe plajă, dar ăștia de la hostel mi-au zis cricket. Să vedem, poate învăț cricket. Am stat la umbră de la 1 până la 4:30. Era indexul V10. Nu știu de ce m-am uitat la așa ceva, dar simțeam eu că mi-e prea cald. Infrastructura lor nu e foarte diferită de a noastră. Teoretic ar trebui să fie super simplu să ajung de la mine pe plajă. Doar merg 3-4 străzi, dar și pe aia pe care am fost azi era blocată, frate. Trebuia să trec printr-un hotel să ajung pe plajă și nu există faleză. Aici există un tren. Ok. Asta e capitala, da? Că nu, poate nu e frumos să filmez pe aici. Și aici pe dreapta e plaja. Ajuns. Hello, hello. De aici zici că sunt în Palm Springs, în California. Deci ați văzut acum 2 minute calea ferată și slamurile alea. Și pe partea asta stă bine priveliștea. Frumos, frumos. Sunt curios cum e apa. Văd că e steagul roșu și că toată lumea e acolo în apă. Dar nu văd terenuri de volei, ceea ce mă face trist. Acest pas marchează intrarea lui Calatorado în toate oceanele din lume. Oceanul Indian a fost atins, picioarele acestea. Acum să terminăm și toate cele 7 continente. Apa e caldă, murdară, dar asta nu înseamnă că ne oprește din a face o baie. Prima nucă de cocos. King Coconut Chica. Delicioasă, doar că e caldă. Cotul, felul lor tradițional, niște noodles cu seafood. Și doar ce am vorbit cu un localnic și mi-a zis că trebuia să cer să nu fie spicy și sub nicio formă să nu pun ăla. Și un ceai de ghimbir pentru care mi-a dus nici mai mult, nici mai puțin de 7 plicuri de zahăr. Când vă ziceam că e haos, e 8:20 și chiar și acum traficul arată așa. Neața călătorilor din toată lumea, a doua dimineață în Colombo, aceleași haine, da, vedeți bine. Aștept un tuk-tuk să mă ducă la Muzeul Național, e ora 11 dimineața. M-am chinuit vreo 10-15 minute să comand un tuk-tuk, aparent nu sunt atât de multe la ora asta. Sper să mă ia. După muzeul la ora 1 am un masaj pe care îl de-abia aștept masajul ăla. Să vedem care e istoria Sri Lankai. După 25 de minute am ajuns la muzeu. Arată, zici că e Casa Albă, arată incredibil de frumos. Și grădina asta. În astea 20 de minute am trecut prin toate... Ce pom! Am trecut prin toate etapele orașului Colombo, aș spune. Unde stau eu acolo lângă plajă e mai aglomerat, murdar, haos. Primele 10 minute au fost numai așa și după aia se vedea cum se face trecerea spre un oraș modern. De exemplu, cum e zona asta cu clădiri și alte chestii. Mă simt obosit, dorm prost. Parcă atunci când am mers în Thailanda nu era chiar atât de rău. Simt că mă arde pielea, am ieșit în soare. Pentru câteva secunde am coborât din tuk-tuk și e jale afară. Nu pot să vă mint și trebuie să zic că a fost foarte, foarte plictisitor. După ce am fost prin muzee în Cambodgia, Thailanda, unde totul e legat de budism, hinduism, aici fiind o țară cu aceleași religii, sunt cam aceleași statui, doar regii diferă, persoanele care le-au colonizat. Bineînțeles, are și o istorie diferită, dar să fim serioși, cine citește toate rubricile alea din muzeu
Nu îmi pare rău că am venit. Acum merg vis-a-vis, e un parc, mai am vreo 40 de minute până la masaj. Încă mă simt așa, somnoros, obosit. Mă duc să mă culc la ora 11-12 aici, dar nu pot să adorm. Deși diferența de fus orar a fost de 3 ore jumate, m-a cam dat peste cap, n-am să vă mint. Cred că am fost și obosit înainte de plecare și acum se relaxează corpul, dar mai am nevoie de timp. Parcă a fost o zi din asta în care mă întrebam dacă am făcut alegerea bună, să vin aici, să stau iar la hostel. Mai am vârsta să stau în hostel. Până seara, parcă nu-mi venea să fiu sociabil și parcă mă deranjau discuțiile persoanelor de 18-20 de ani care se repetă peste tot în hosteluri și nu vreau să intru în genul ăla de discuții. Și cu jet lag, cu oboseală, cu căldură, cu toate astea, chiar mă întrebam, bă, dar mai sunt eu backpacker? Și după seara, mi-am dat seama că tripul ăsta trebuie să fac chestiile diferit. M-am pus la masă cu 3 băieți și o fată. Okay. Și bonding-ul nostru, când ne-am cunoscut, a fost că un domn de vreo 5 de ani avea un dita mai carcalacul pe picior, a ridicat piciorul pe masă, fisul, nu știam că e fisul, dar un băiat de vreo 20 de ani a luat carcalacul și a început să-l pună pe mână. După aia cealaltă fată a zis că vrea să scape și ea de frică și a făcut același lucru. Și am zis, bă, ăștia sunt oamenii mei. Și după să aflu că omul ăla din Olanda a mers pe motor din Olanda până în Cambodgia, câteva luni, acum vreo 30 de ani. Și a venit și în România la Vama Veche și mi-a zis că a mers prin Europa și în Vama Veche cu șobolanul lui. Avea un șobolan, animal de companie, vaccinat tot ce trebuie. Multe povești de la omul ăla care a călătorit prin Asia acum 30 de ani, când în Thailanda erau elefanți pe străzi. Și a fost interesant, a fost diferit. Nu-mi imaginam vreodată că o să stau cu genul ăsta de oameni, pentru că de obicei judecam bazat pe ce zic, ce fac și așa mai departe. Dar a fost mega interesant, o primă seară reușită, aș zice. Cam așa arată un mango tree. Au aici în parc. În spate au herghelie cu cai și caii se plimbă pe aici. Am realizat acum că și data trecută când am fost în Asia și am ajuns în Bangkok, în prima zi am fost în parcul de acolo și acum că mă uit la ele par asemănătoare, aș zice. Deci stau la trecere și nu oprește nimeni. Trebuie să merg ca în Vietnam, dar aici apare mai înfricoșător că sunt și mașini. Deci nu știu cum am găsit locul ăsta. Pur și simplu am scris pe Google masaj și am venit la o asociație unde să fac masaj persoane nevăzătoare. Le-am învățat să aibă un skill, mi se pare genial. Genial. Ca și prețuri, l-am luat pe ăsta full body 90 de minute, 8.000, undeva la 120 de lei, ceva de genul ăsta, aș zice. Nici măcar nu citisem despre ce e vorba sau care e business-ul în spate. Acum am terminat masajul. A fost ceva foarte diferit. Niciodată n-am experimentat un masaj de genul ăsta. La modul că nu era cu uleiuri sau cu alte chestii. Băiatul care m-a masat avea ca un fel de păturică pe care o punea pe braț, pe spate. Probabil să-și ia măsura, să-și imagineze unde trebuie să maseze, în ce zonă. Și a fost doar așa, cu puncte de presiune. Super mișto, mă simt foarte relaxat, foarte atent să te întrebe dacă te doare ceva. Nu știu, dacă cineva vine vreodată în Colombo, în Sri Lanka și vrea să se simtă bine și să ajute și niște oameni, ăsta e locul în care trebuie să vii. Să vă arăt ce găsim în supermarket. Aici am fost și ieri. Partea de fructe cred că e interesantă. Papaya. Deci un papaya mi-am luat ieri. Nu mai au mango. Și au niște banane pentru drumul de mâine. Nuci de cocos din astea păroase ca la noi. Nu înțeleg de ce. Sucuri Adria acolo. Uitați-vă și voi, soda de original. Au și ei fruity fresh-ul lor până la urmă. Lion, ginger beer,
ginger beer deschis suc. Și acum trebuie să iau ceva dulciuri, că mâine plec în junglă la o familie adoptivă sri lankeză și ar trebui să iau ceva dulce pentru copii, dar nu știu ce. Deci am luat pe aici niște prăjituri, banane și dulciuri pentru copilașii de mâine. Și pe toată punga asta am dat vreo 10 euro. Dar la dulciuri le-am ales pe alea europene. Aveau și dulciurile lor, dar mă gândesc că sunt sătui de ele. În seara asta cred că o să stau la hostel, nu fac nimic interesant. Și mâine de dimineață plecăm spre Kitulgala. De-abia aștept. Buenos dias! A treia zi din Colombo, din Sri Lanka. Ziua plecării din capitală. Sunt cu bagajele mele. Așteptăm un tuk-tuk. Trebuie să ajung la bus station la 50 de minute de aici, spre oraș. Și de acolo să iau un public bus, care o să fie probabil haos, să întreb ce autobuz merge spre junglă. Și în Kitulgala, la vreo 3-4 ore de aici, mă așteaptă Prasad, un prieten de-a lui cea mic, băiatul cu care m-am văzut în București, care mă va lua și mă va duce la guest house-ul lui. Așa că nu rămâne decât să aștept. O să vă explic cum mi s-a părut Colombo, probabil când ajung la bus station. Am ajuns în stația de autobuze, nici nu mai știu să vorbesc. Eu credeam că o să plec cu un bus de genul, doar că ăla pleacă la 11:30 și domnul pleacă în 10 minute. Întrebam de Kitulgala, a venit domnul ăla care vinde ape și mi-a zis, vino că te duc eu undeva. Am bagajele în mașină și nu prea pot să filmez, că busul sunt numai oameni de ai locului plus mine. Și așa că o să mă duc să-mi iau și eu locul. Am supraviețuit prima oră. Am stat super înghesuit, frate. Că n-a avut loc bagajul meu sus, cu toate alea în brațe. Parcă mare de stomacul, că am mâncat mic dejun picant. Și acum ne pregătim de următoarea oră sau o oră jumate până în Kitulgala. Și am ajuns în Kitulgala. Deci tot autobuzul ăla se minuna când a văzut că singurul turist din autobuz coboară într-un loc atât de neturistic. Am rămas un pic pe marginea drumului și o să văd unde să mă duc să mai aștept o oră până vine să mă ia cea mică. Nu cea mică, am uitat. Deci omul meu mai întârzie 40 de minute, cam așa. Mi-am lăsat acolo toate bagajele, nu mai am chef să le car. Și sunt curios ce e pe aici. Ploaie de vară imprevizibilă. Deci era super cald, nu se vedea niciun nor. Și acum a început ploaie efectiv de nicăieri. Am venit să mă adăpostesc sub un grilaj, nu știu cum să-i zic. Și au venit niște copilași la mine de aici, de la școală, să bată palma cu mine, să mă salute. How are you? How old are you? Cum le place lor și cum îmi place și mie, bineînțeles. Am vorbit cu Prasad, cu domnul care trebuie să vină să mă ia. Deci eu de aici... Ha, hello! De aici trebuie să mai merg încă o oră până în satul ăsta din junglă. Am mers 3 ore din Colombo până aici și mai urmează încă o oră din momentul în care vine să mă ia Prasad. Prima masă tradițională m-a luat domnul cu mașina și a zis prima oară să mâncăm, să-ți dau ceva original. Avem aici orez cu multe tipuri de curry. Și ăștia nu știu ce sunt. Cartofi cu mango, oare cum am mâncat ieri. Abia aștept că-s rup de foame. Am mâncat, m-a învățat Prasad cum să mănânc cu mâna. Luam așa side dish-urile alea, curry-urile și le puneam pe orez și amestecam cu mâna, făceam ca un bulgăre de zăpadă și după aia băgam în gură.
Am intrat excelent, am oprit la o farmacie să-și ia ceva și după avem de mers 45 de minute până la casa lui. Mi-a zis că o să stăm la casa lui azi, mâine mă duce la familia lui cea mic, prietenul meu din București, unde trebuie să merg cu laptopul și cu cadourile și pentru opera să dăm o sticlă de vin ascuns acolo în spate. Ce cearcă ne-am furat. Și nu știu, să vedem ce să facem. Habar n-am. Am vorbit acum puțin, el mi-a zis că e profesor la școala din sat, că predă engleză și biologie și că de-aia întârzia să mă ia, că a avut ore până la 2. Foarte de treabă, să vedem dacă vrea să apară și pe cameră și ciocănim înainte. Hello! Am ieșit la plimbare și aici e școala unde predă el. Tuți, ce fă mă băiatul, mă? Te sperii de mine? Și am venit la magazin că el are cazare și am făcut un QR cod pentru net să-l printăm aici, să-l punem și să luăm niște ghimbir. I-am zis rețeta mea pentru răceală: ghimbir, lămâie și miere. E incredibil satul ăsta. Deci locul ăsta e fix ce căutam eu. Super remote, super frumos, oameni liniștiți. Am ajuns de jumătate de oră și deja mă gândesc să îi plătesc camera și să mai stau o săptămână, că mi se pare incredibil. Mi se pare locul care poate să-ți dea un boost pentru perioada viitoare de călătorit. Am uitat să o fac room tour. Asta este camera pe care mi-a dat-o. Asta e un guest house, cum ar veni. În casa lui a făcut 2 camere pentru fel și fel de turiști. Dați-vă dita mai patul. Nu pare confortabil, dar e mare. Aici mi-am pus și toate lucrurile, cu ierescu și o baie. Melene, să vă arăt că erau numai furnici. Sunt extrem de încântat. Mi-a făcut planul pentru mâine și poi mâine. Mâine o să avem o zi lungă și grea, din câte mi-a zis. Dimineața mergeam la rafting, n-am mai făcut până acum. Mi-a zis că dacă a plouat mult în ultimele zile și are rău debitul mare, s-ar putea să fie puțin periculos, dar să vedem. Și după ne vedem cu familia lui cea mic, bărbatul din București, care mi-a dat laptopul și mi-a făcut conexiunea. Și după urcăm la Adam's Peak. E un munte, o drumeție, care aparent e foarte grea. Auzisem că e grea, dar astăzi, de 3-4 ori în ședințe diferite, a venit la mine să-mi explice că, bă, ai grijă că o să fie grea, să nu iei în joacă, că trebuie să mâncăm, trebuie să fim odihniți, nu-ți lua multe chestii la tine, fă aia. Și pare foarte îngrijorat și asta cumva la început, în capul meu, na, o dormeție am mai făcut, chit că nu simt corpul foarte strung acum, făceam eu până la urmă. După ce a venit de te ori la mine să-mi zic asta, parcă mi-a dat o stare așa de ce o să fie mâine, ce o să se întâmple. N-am ceasul la mână, cred că e 10 și ceva, mâine la 7 ne trezim. Cam asta a fost prima zi aici, a fost genială. V-am pupat, noapte bună. Ultima urcare a fost super grea, sunt căpiat de somn, mi se închid ochii, bag biscuit să supraviețuiesc, dar termin cu siguranță.